Consiliul Județean Călăraș mai are bani doar pentru plata salariilor nete pe luna octombrie pentru angajații de GSPC Călăraș. Declarația a fost făcută de vicepreședintele Consiliului Județean Călăraș, Mihai Țăbeștea, în cadrul unei conferințe organizate în data de 20 octombrie la sediul PSD Călăraș. Astfel, autoritățile se confruntă cu o situație dificilă în ceea ce privește finanțarea subordonatelor în semestrul 4. Astăzi aș vrea să vă vorbesc puțin despre situația dificilă în care ne aflăm cu DGASPC Călăraș. Cu toate că am făcut solicitări către Guvernul României pentru a primi sumele aferente trimestrului 4, aceste sume au venit foarte mici și nu vom reuși la ora aceasta decât să asigurăm salariile, numai salariile nete, la nivelul lunii octombrie, adică plată care se va face la începutul lunii noiembrie. Vreau să vă spun că suntem într-o situație foarte gravă, având în vedere și pandemia și numărul crescut de cazuri la nivelul județului Călăraș. Facem eforturi foarte mari pentru a asigura materialele igienico-sanitare necesare atât beneficiarilor, cât și salariaților noștri. Până la ora aceasta, vreau să vă spun că nu avem niciun caz de COVID în niciunul din centre. Să dea Dumnezeu să trecem cu bine prin această situație și să sperăm că guvernanților noștri Dumnezeu le va da minte și vor înțelege nevoia noastră pentru DGASPC.